Yeah. Yeah. Am ales să cânt despre țară, unde pentru toți acasă deși tot se cară. Ăștia mor pe afară, au strigăt iară, îmi jură că nu-i gol, ci cota un pare. Stai liniștit pe la noi, nu-i ca prin filme. Bagă bani în tine doar să te schimbe. Te joacă ca pe minge, te minci prin religii. Asta e realitatea, nicio biserică nu-mi vinge. Iar ăștia de-ați asus cumva vedete. Nu uitați, vă rog, că publicul vă vede. Dar ea ca nimeni nu mai crede. Artiștii poartă sigura mai multe fețe. Tot românul să învețe. Nu cu pumnul, ci cu tandrețe. Lipsiți de bunătate, fără pic de politețe. Ne distrugem unii pe alții, aruncând în roate pețe. Devenim mai buni de Crăciun și sărbători. Catalogați nebun, cum că te strigăm la nori. Vindem terenul, ne vindem și pe noi. De asta copiii ajung să locuiască prin noroi. Și vrem război, primim război. Foloși pe locul 1, nu ne mulțumim cu 2. Să ne trezim apoi. Suntem niște animale fără suflet reci și goi. Zic, dragă țară, vino de afară. Să putem fi din nou familia de odinioară. Drag român, ia-te de răscoală. Lasă tu cu alții, cu lumea nu e egală. Zic, dragă țară, vino de afară. Să putem fi din nou familia de odinioară. Zic, drag român, ia-te de răscoală. Lasă tu cu alții, cu lumea nu e egală. Și zic, poate. Și mă jur că nu mai pot, stau degeaba și să cred că pot schimba ceva sub forma de a obține scop. Să știi că nu vreau, nu înseamnă, nu pot. Talent echivalent cu muncă iau. Te rog, lasă sufletul să-mi iungă, iau. Vise proaste alungă, de Doamne copor un cor cât ar fura, n-or să le ajung. Dragă țară, vino de afară, să putem fi din nou familia de odinioară. Drag român, ia-te de răscoală, lasă tu pe alții, cor cu lumea nu e egală. Zic, dragă țară, vino de afară, să putem fi din nou familia de odinioară. Zic, drag român, ia-te de răscoală, lasă tu pe alții, cor cu lumea nu e egală. Lumea nu e egală, bro. Lumea nu e egală, bro. Așa e, mă, așa e. Stimă, stimă. Așa e, mă, Jim. Lumea nu e egală, dar faptul că tu ai înțeles lucrurile astea la o vârstă respectabilă, totuși din timp, ca să zic așa, e în avantajul tău. Bravo! Cred că ești exact pe drumul pe care îți dorești să fii. De mic. Este? Da. Ăsta e drumul tău. Da. Dar orice mai spune tu mie, inclusiv din versurile tale, eu am înțeles că ție îți lipsește familia. O voi avea, o voi avea. Eu n-am avut bunici și copiii mei aș vrea să aibă niște bunici. Știți? Mi-aș dori. Bravo! Probabil că, de fapt, abia atunci o să înțelegi ce familie îți lipsește. Aia pe care o să o faci tu. Da, clar. Jim, ești foarte bun. Foarte bun. Bravo, bravo. Da, da. Ce zici, Andra? Frumos, stimă. Jim... O să-ți spun părerea mea. Cred că un rapper bun este acela care a trăit ce cântă. Ce cântă. Da. Ești adevărat. Am simțit fiecare emoție din glasul tău și la final, când ți-a tremurat vocea, mi-a plăcut să foarte rămână. Mult. Să rămână, stimă. Fain, fain, de tot. Alexandra. Pe mine m-a emoționat foarte tare și am simțit fiecare cuvânt pe care l-ai cântat, am simțit că vine din suflet și cred că ești un artist, pentru că și asta cred că este capacitatea, până la urmă, unui artist, să ia tot ceea ce îi se întâmplă în viață, de multe ori, de cele mai multe ori, dificil, greu, rău și să-l transforme în ceva frumos. Și tu cred că ai reușit să faci asta. Bravo, a fost o plăcere să te aud și să te văd în seara asta. Am văzut când eram student la teatru un film cu Dustin Hoffman, Micul om mare se chema. El fiind cam de înălțimea ta, dar se referea filmul la statura umană pe care un om o are, chiar dacă este, cum se spune astăzi, om de înălțime mai mică, că nu mai e, nu mai poți să spui pitici sau chestii de genul ăsta. Și mă gândeam la ce spunea adineori, că vrei la un moment dat să-ți întemezi o familie și să copiii tăi să aibă bunici, nu? Da, da, da. Și că tu n-ai avut bunici. Nu. Te deranjează dacă eu aș fi bunicul tău?
Crezi în povestea cu peștișorul de aur? Cred în multe povești. Bine, ia de aici atunci. Ce vorbești? Astea sunt momentele cele mai dificile. Vai de capul meu. Nu, e clar, e real. E foarte real ce se întâmplă, Jim. Ia-ți câteva, ia-ți câteva acasă. Hai să știi. Să rămână. Bravo. Mulțumesc mult de tot. Ești în semifinală. Drum bun. Să rămână. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.